Salutare, dragii mei prieteni, și bine v-am găsit la citirea zodiacală. Citirile zodiacale pe anul 2024 începem cu cei din semnul Berbecului, toți cei care au ascendentul, soarele și luna în acest semn zodiacal frumos. Înainte de a începe citirea, vreau să vă readuc aminte că este o citire generală, după cum bine știți, din anul 2023. S-ar putea ca unii dintre voi să nu rezoneze, bineînțeles, cu tot ceea ce se întâmplă aici. Dacă mesajele nu ți se potrivesc, lasă-le să se ducă către altcineva care cu siguranță are nevoie de ele. Dragii mei, sper că ați intrat în anul acesta cu bine, cu dreptul, sper că sunteți bine, sper că vă găsesc bine și vreau să vă mulțumesc pentru faptul că îmi permiteți să intru în casele voastre lună de lună și să vă aduc aceste previziuni generale, da, într-adevăr, până la urmă, însă sunt sigur că pe mulți dintre voi îi ajută foarte, foarte mult să treacă peste anumite situații de viață și să știți că până la urmă acesta este scopul meu, acela de a vă ajuta, de a vă oferi curaj, de a vă oferi putere și de a vă face cumva să vedeți situațiile din viața voastră, poate dintr-o altă perspectivă, de ce nu? Anul ăsta să știți că am foarte multe surprize pentru voi, însă le vom lua și noi așa pas cu pas, treptat. La momentul potrivit o să vă spun despre ce este vorba și bineînțeles o să beneficiați de clipuri din ce în ce mai frumoase și din ce în ce mai multe, adică într-un număr mai mare. Bun, haideți să începem. Pentru cei care au soarele, luna, ascendentul în semnul Berbecului, luna februarie, da? Luna februarie 2024. Hai să vedem care sunt previziunile pentru voi, dragii mei berbeci. Mesaje importante pentru cei din semnul acesta zodiacal, soare, luna, ascendent, nu contează vârsta pe care o ai. Nu uita, este foarte important că dacă îți dorești să afli mai multe detalii legate de semnul tău zodiacal, poți să te alături canalului meu de membri, Inițiato, da? Și acolo o să primești bonusul lunar în fiecare lună, pentru fiecare semn zodiacal. Da? Dacă te regăsești, bineînțeles, deja în citirea aceasta, poți să te alături canalului meu de membri și tot ce trebuie să faci este să apeși butonul alătură-te. Hai să vedem mesaje importante pentru cei din semnul Berbecului. Sunt tare curios să văd care este energia ta în acest moment. Asta mă interesează. Bun. Ți se clarifică lucrurile. Wow, dragul meu berbec, ce este aici? Știi ce cred eu că ți se întâmplă în momentul ăsta? Ai realizat încă o dată că deși era nevoie să-ți asculți intuiția într-o anumită situație și cred că aici vorbesc despre o anumită persoană sau despre o anumită relație, cu toate astea nu ai făcut-o și ești extrem de determinat în această perioadă, ești extrem de hotărât să fii mult mai practic și să îți asculți mult mai mult vocea asta interioară, care de multe ori, dacă tu ți-ai fi ascultat-o, cred că te-ar fi ferit de o grămadă de probleme pe care le-ai întâmpinat, da? Ești în adevărul tău, asta mi se transmite, ești pe drumul cel bun, ești pe calea cea bună, ai primit niște răspunsuri, parcă ai descoperit altceva, parcă posibil să te fi întâlnit și cu oameni care au făcut parte din răspunsurile astea pe care tu le-ai căutat atât de mult. Și să știi, dragul meu berbec, că se schimbă foarte multe lucruri și pentru tine în anul 2024. Da? Avem aici o transformare. Avem drumul către adevăr pe care tu deja ești. Practical Intuition 30, da? Cartea cu numărul 30 și te conectezi foarte frumos la tine. Ia uite. Prima carte în poziția ta, Practical Intuition. Transformation. Da? Cânti la harpă, ești vesel, ești bine. Bun. Și o carte care ți-a căzut din pachet, astea trei mi-au rămas în mână, însă cartea asta care ți-a căzut din pachet vorbește despre claritate și asta înseamnă că în momentul ăsta chiar capeți această claritate, exact cum ți-am spus, ți se răspunde la niște întrebări sau ți s-a răspuns la niște întrebări, ai văzut poate partea aceea nevăzută,
ți-ai dat seama de niște lucruri și simt aici că ești foarte, foarte protejat din punct de vedere divin. Adică ai trecut prin foarte multe situații, le-ai înfruntat cu bine, ai avut curaj, da? Și cred că ai avut curaj să și accepți anumite situații, anumite lucruri, un anumit adevăr. Hai să vedem, mergem mai departe pentru cei din semnul Berbecului. Tu, până la urmă, ești un semn al curajului. Și orice ți s-ar întâmpla, întotdeauna te vei organiza sub o formă sau alta, dar chiar dacă asta, bineînțeles, necesită timp. Sunt două cărți care mi s-au lipit de mână, pur și simplu, pentru tine. Sper să te ajute aceste două mesaje. Avem Fall into My Arms și o carte care se numește The Golden Children, Inner Child, Tenderness, Innocence, Rare Gifts. Deci avem aici copilul interior, blândețe, inocență și daruri rare. Ai un dar care este foarte rar. Fall into my arms, cazi în brațele mele, surrender, holding the opposites, extremes of life. Abandonează, cumva păstrează sau înțelege opozițiile, polaritățile, da, și extreme în viață. Poate se schimbă ceva, nu? Acum, legat de felul în care tu trăiești sau felul în care tu vezi viața, propria ta viață, bineînțeles, da? Sunt două cărți care nu numai că arată că se transformă ceva în interiorul tău legat de bucuria ta, de copilul tău interior, de felul în care, nu știu, te raportezi la cei din jurul tău, poate de noțiunea de prieten, diferența dintre prieten, cunoștință, amic și așa mai departe, se deschide o poartă a luminii, ce crede-mă că îți va aduce această, nu știu, eliberare. Este o eliberare aici pentru tine și mi se mai transmite să fii în perioada aceasta foarte înțelegător cu tine, foarte blând cu tine, pentru că ai avut multe zile în care, nu știu, te-ai învinovățit pentru acele situații pe care probabil ai fi putut să le faci mai bine, dar gândește-te că atât ai avut, adică asta ți-a fost baza, atât ai putut să faci, atât ai putut să simți, atât ai putut să dai, da? Și probabil că unii dintre voi se află sub influența unor situații stresante care în mare parte vă pune în fața unor provocări legate de aceste abilități pe care unii dintre voi le aveți. Și mă întorc iarăși la această intuiție. Pentru că tu ești un semn care vorbește în principiu despre acțiune, nu despre intuiție. Da? Tu acționezi, dar de cele mai multe ori în momentul în care o faci, uiți și de vocea aia interioară, care poate să te ferească de acel eveniment sau de acea persoană sau, într-adevăr, poate să-ți confirme că este ok ceea ce vrei tu să faci. Fiind un semn atât de activ, fiind un semn atât de impulsiv până la urmă, s-ar putea să scapi din vedere faptul că nu tot ceea ce vezi tu la prima vedere este cu adevărat real, da? Autentic, și pe parcurs descoperi că persoana respectivă sau situația respectivă are foarte multe dedesubturi și foarte multe secrete. Cred, dragul meu Berbec, că cu acest aspect vei lucra tu la începutul anului, da? Iar luna februarie te introduce într-o stare de, hai să-i spunem, meditație, că și a te gândi foarte mult la asta înseamnă să meditezi, nu? Hai să vedem ce spun și cărțile de tarot. O lună foarte bună pentru tine, așa mi se pare, o lună în care faci o introspecție puternică, interioară, și o lună în care realizezi în sfârșit ce este bine pentru tine, ce oameni îți dorești pe lângă tine, cum vrei să fie viața ta sentimentală, care este omul potrivit pentru tine. Dacă, bineînțeles, te afli deja într-o relație bună, dacă te afli deja într-o relație fericită, dragul meu Berbec, înseamnă că aceste mesaje nu sunt pentru tine, da? Mereu spun lucrul ăsta. Vedeți și ce se întâmplă exact în viața voastră, da? Nu ne luați așa basic.
aceste mesaje. Bun. Avem regele de cupe, Rak, Scorpion sau Pești. O persoană care te-a rănit, o persoană care a încercat cumva să te manipuleze sub o formă sau alta și mi se pare că persoana asta, care poate să fie din acest semn zodiacal, Rak, Scorpion sau Pești, băi, deci ți-a dat foarte multe teme la care să te gândești, știi, despre tine. Nu știu, vise poate urâte, o senzație de teamă, o senzație de nesiguranță, iată. Deci încă te urmărește pe tine această energie, așa că fii foarte atent. Este posibil ca această persoană să revină în viața ta cu anumite mesaje sau pur și simplu vorbim despre starea asta a ta de nesiguranță. Încă ești ca pe un val, știi? Nu este încheiată în totalitate situația asta în interiorul tău. Poate relația respectivă sau poate situația cu persoana aceea este încheiată fizic, dar în interiorul tău nu. Ok, hai să vedem. Luna februarie pentru Berbec. Ce aduce? 3 de spade, 6 de spade. E foarte multe cărți de spade și asta înseamnă analiză foarte mare. O analiză foarte mare asupra propriei vieți. Mi se pare că încerci cumva să-ți schimbi și traiectoria, încerci să găsești niște soluții. Vrei să schimbi într-adevăr poate și locul din viața ta și te gândești unde să mergi, poate unde să te relochezi, da, unde ți-ar fi mai bine și așa mai departe. Să știi că luna februarie sau începând cu luna februarie, dragul meu Berbec, lucrurile stau foarte bine pentru tine. Arcana majoră, puterea și 9 de cupe și asta înseamnă împlinire, șansă, oportunitate, da? Sunt două cărți care vorbesc despre strategie. Deci asta vei face tu în următoarea perioadă din viața ta. Strategie. Și vei face și ceva care să te împlinească foarte, foarte tare. Faptul că ai și arcana majoră, puterea, băi, ești ca un dragon. Pe luna februarie tu ești ca un dragon. O carte a puterii. Da? O carte care este reprezentată de semnul zodiacal al leului, ce vorbește despre căldura inimii, vorbește despre răbdare, vorbește despre consecvență, despre putere, despre regăsirea forței pentru a face față unui viitor care, așa cum ți-am spus, va fi pentru tine, dragul meu Berbec, destul de provocator. Da? Și ți-am spus că mai ai încă două cărți de spade, un 3 de spade și un 6 de spade. Foarte bine că te-ai depărtat de persoana aia, pentru că așa mi se arată. Vrei să pleci cât mai departe de persoana asta, chiar nu mai vrei să mai ai nicio legătură cu relația respectivă, cu persoana respectivă. Ai abandonat, într-adevăr ai plecat, dar încă în inima ta este vraiște. Este vraiște pentru că așa a lăsat persoana asta. Și e cazul să se facă ordine. Minciuni, frustrări ieșite la suprafață, temeri foarte multe și pentru mulți dintre berbești ceea ce pot să simt este că nu mai au încredere, fraților, deci nu mai aveți încredere în nimeni și în nimic. La baza pachetului magicianul, grijă ce faci cu gândurile tale, cu mintea ta, mentalitatea ta. Nu știu dacă mai e cazul să spun eu, dar mintea este cea care practic îți oferă putere, da? Sau te poate dezarma. De cele mai multe ori, faptul că tu ai magicianul aici poate să arate o teamă sau poate să arate o legătură cu cineva din semnul Gemenilor în perioada următoare. Iarăși un 10 de spade și regele de cavalerul de cupe, deci vezi, dragoste. Și ce își spune berbecul în luna februarie este: voi face tot posibilul să fiu minunat. Sub toate formele, mă apuc de sală, mă apuc de dietă, vreau să slăbesc, vreau să fac sport, vreau să arăt cât mai bine, din cauza acestei dureri, din cauza acestui 10 de spade. Da? Și pe de o parte vezi că acea relație, chiar dacă a fost foarte provocatoare și chiar dacă te-a dărmat din punct de vedere emoțional, iată că în luna februarie îți oferă de fapt furia, da, chiar așa pot să o numesc, un fel de furie de a face lucruri pentru tine și de a fi focusat pe nevoile tale, pentru că într-adevăr a fost tulburător tot ceea ce ți s-a întâmplat spre sfârșitul anului 2023. Un sfat pentru cei din semnul berbecului, hai să vedem, luna februarie.
oportunități financiare destul de mari, care să știi că nu le vei avea doar în luna februarie, ci luna februarie este doar începutul evenimentelor pentru tine. Și de aceea spun că ai nevoie să fii extrem de inteligent. Gândește foarte mult înainte și analizează foarte mult spre ce domeniu te duci, spre ce drum abordezi, pentru că magicianul îți spune ai în mâna ta magia necesară, ai uneltele necesare, ai tot ce trebuie ca să duci viața aia pe care tu ți-o dorești, doar că va fi extrem de important în momentul pe care ți-l vei alege și cum te găsești în momentul respectiv din punct de vedere psihic. Sfatul pentru berbeci: avem împărăteasa și regele de monede. Ești bossul, ești șeful. Aici vorbim despre abundență, despre bani, despre business, poate. Da? Și exact așa cum ți-am spus, energia asta te urmează și după luna februarie. Luna februarie este doar începutul pentru tine, dragul meu berbec. 2 cărți ale prosperității, 2 cărți ale abundenței, 2 cărți care vorbesc despre bani, despre ingeniozitate, despre originalitate. Vrei să construiești ceva foarte frumos, anul ăsta ești foarte hotărât și, bineînțeles, asta înseamnă să și, cum să spun eu, să faci anumite economii, da? Și să lucrezi la visul tău. Luna februarie te va provoca din punctul ăsta de vedere destul de mult. Dragii mei berbeci, acestea au fost mesajele mele pentru voi. Vă mulțumesc din suflet pentru faptul că mă urmăriți și sper ca toate aceste mesaje să ajungă acolo la cei care au nevoie. Dacă îți dorești să mă urmărești în continuare, nu uita să apeși butonul de subscribe și, bineînțeles, clopoțelul și îmi poți oferi un like. Dacă într-adevăr ți-a plăcut, aștept și comentariul tău în secțiunea de comentarii. Până data viitoare, când ne întâlnim și cu alte clipuri, îți doresc o zi minunată, toate cele bune și să ai foarte mare grijă de tine.